Salut, sunt Andreea și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story. A fost învățătoare și în ochii ei încă se mai citește pasiunea cu care a predat la școală. Să urmărim povestea doamnei Cucu Elena. Învățătoarei, născut într-un sat frumos, dar acum s-a schimbat complet, nici n-am mai fost că nu-l cunoștem, că tot au plecat în străinătate să încerc să nu și-au făcut tal și-au făcut. Iar profesia a fost cea mai mare mângâiere, pentru că te apropii de sufletul copilului și copilul de tău, dar cum s-a apropie, nu faci nimic. Absolut nimic nu faci. Dar în clasa întâi era muncă de ocnaș, pentru că trebuie să-l faci să înțeleagă ce vreau eu să fac și ea. Iată, s-a pierdut un stilou. Și ca toți copiii, toți copiii până la piele și cu băni și nicăieri. Când îți mâna spec și uitați la mine. Nu, de tot a făcut o clipie într-un ochi și era sub apă. Asta au fost vector pentru toți anii care au fost în clasa mea. Eu niciodată n-am jăznit un copil. L-am chemat la mine, văd în 4 ochi, dacă nu ți spun la toată clasa, dacă nu ți spun la toată școala, și nu mai vin niciodată să mai văzut. Pentru că apropierea de copii este cea mai mare realizare, cea mai faci și vrei. Până într-afară, dacă într-atăm, muncă eu, dacă până într-afară ai jucării. Dar mi-a plăcut foarte mult că, de exemplu, m-a făcut acum învățătoare făcutașă. De-a lungul anilor am dat inspecții. Hai de mine! La o comună ne-am fost eu. Era învățământul politic. Nu eram prins. Istoria Rusiei. Eu care am prins de Rusia, o extraordinar pric pentru nu cum rău, ca mine și mine. Câte generații ați avut? Nu mai țin minte, doamnă, nu mai țin minte, dar știți, am învățat pe copiii totdeauna în plus de fiecare. De exemplu, când am făcut pe Eminescu, care e extraordinar mișiu și l-au văzut, l-au omorât. A fost îndopat cu mercur, la televizor. Și acolo e frica învățământului politic, dacă nu te iei afară, dacă nu-i păsei politic ceva. Am învățat. Și am pierdut la autobuzul, când colegii mi-au oprit autobuzul, mie și doamna. Ce înțelegea doamna? Păi am visat subiectul. Și care, cu tare. Am mers doamna Constanța. Ce activități aveați cu copiii? Toate felurile, în primul rând învățământ. Și scrie în program. Învățământ, lucruri, muzică, toate felurile. Pentru că dacă nu-i faci, să înțeleg, cred că la examen și mi-a cerut subiectul, mi-a căzut subiectul care nu s-a. Toată clasa și toți colegii au început să murmure. Și profesorul m-a întrebat, de ce? Foarte impresionant și multe. De exemplu, s-a copii, ape vorță, Călinescu scrie la sfârșitul romanilor și scrie așa despre Eminescu, ape vorță ca în albi și peste locul gropării sale va răsări păzute societate, până când a fost pământul și a adunat tot seva și o parte ca în tulpina alpii, prin întreia foarte mânțat. Copilul asta. Auziți? Eu de căzut la examenul liceu și-o scris statul ăsta și nu mi-a luat mai ascultat la nimeni. O venit și mi-a mulțumit. Asta e un... V-ați mai reîntâlnit cu foști elevi? Da, sigur că da, sigur. Mult am fost elevat. Am vizitat, am făcut excursii aproape în toată țara. Și nu era ușor să copiii, să-ți iei un ban, să-ți iei colecții. Când am făcut cu colecțiviștii la biserică din Moldova, s-a mirat indianul cum a dat cu un camion și camionul costa 20 de lei sau 25 de lei pentru că merg eu, Doamne. Nu am făcut nimeni asemenea lucru și cum să nu fiu mândră, să mă bucur de ce am făcut eu și mulțumire am avut. Când am ajuns în cheie cazul, au opresc camioane să admirăm un stele, piața de Barceagă și un țăran și Doamne, și numai
spus unii nealbi ca să ni se dăm iertare. Nu, dacă ar fi să vă întrebăm, care sunt cele mai frumoase amintiri pe care le aveți Cele mai din frumoase? perioada asta de... Am un copil foarte